Unii fac paradă militară, dar alții țin foame. Suportă cu greu sărăcia. Trăiesc în rulotele pe care le-au pus la dispoziție personaje dubioase, cu interese politice. Și cu parada asta, hetero. El nici nu înțeles întrebarea. S-a rușinat și s-a ascuns. Inițial erau vreo 3 rulote, acum văd că sunt 5. Dau de-am vreo lună de când protestează aici. Nici o schimbare. Nici un final la acțiunea lor.